Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în care te adâncirà. Palatul Parlamentului din București a găzduit recent cea de 14-a ediție a evenimentului Mic dejun cu rugăciune. Manifestarea, care prezintă un mare interes pentru clasa politică, dar și pentru biserică, este organizată de grupul ecumenic de rugăciune al Parlamentului. Mă bucur să fac parte din acest grup de rugăciune. Este mult de lucru și noi, ca și creștini, va trebui să ieșim un pic din biserică, nu mai să ne rugăm, ci să și activăm. Și dacă România astăzi este în situația care este, fiecare constată unde este dacă este bine, e meritul nostru, dacă nu este bine, suntem vinovați toți. Este o bucurie, sigur, și un privilegiu al nostru, al tuturor, să ne putem reuni alături de liderii noștri politici, care, iată că dau și mărturie creștină. Creștinii în această țară au speranță că sunt reprezentați și ca valori. Mesajul pe care noi l-am transmis în această zi la Parlament este un mesaj de încredere în valorile creștine ale României și ale Europei. Am în minte istoria acestor evenimente și mă bucură tare faptul că din ce în ce mai mult sunt legate aceste evenimente de realitățile din țara noastră. Grupul de rugăciune este un loc în care uităm de toate problemele și necazurile politice, în care ne regăsim fiecare pentru că se simte unitatea, dragostea și credința în Dumnezeu. La ediția din acest an au fost prezenți aproape 600 de invitați din Parlamentul și Guvernul României, lideri creștini, personalități culturale, invitați din Statele Unite ale Americii, Asia și Europa. În expunerile lor, vorbitorii au arătat că este nevoie de o reformă spirituală în Europa și în lume. Toți constatăm această stare de fapt și atunci ce trebuie să facem? Eu am să răspund la această întrebare cu Biblia. Aceasta este cartea pe care trebuie să se fondeze istoria neamului omenesc. Am fost impresionată de mesajele care au fost adresate mulțimii de președintele Academiei, domnul profesor dr. Ioan Aurel Pop, de părintele profesor Stelian Tofană, pentru că ei ne-au amintit că România și Europa și lumea întreagă are nevoie în primul rând de o reformă spirituală. Europa Unită trebuie să fie, după părerea mea, un concert al națiunilor animate de un ideal comun, care nu este primordial nici economic, nici politic, nici administrativ, ci spiritual sau cultural. Mă bucur că aici suntem mulți care am venit aici ca oameni al lui Dumnezeu, pentru ca să discutăm o problemă importantă, nu numai la nivel confesional sau personal, ci și pentru societatea românească. Dumnezeu ne cheamă să fim oameni de caracter, oameni integri, nu doar în biserici, ci și în societate, în afaceri, în politică, în academie și în agora socială. Cred că este bine să ne unim, factori religioși, politici, din mediul de afaceri, să discutăm, să ne rugăm, să împărtășim și cred că unul din lucrurile cele mai importante este să ne rugăm pentru binele națiunii noastre. Participanții au recunoscut nevoia de implicare activă în societate și importanța rugăciunii. Când sunt oameni care se roagă, care cheamă fața lui Dumnezeu, Biblia și Dumnezeu ne spune că Dumnezeu vindecă țara. Cred că rugăciunea în Parlament, rugăciunea în mediul politic poate face o diferență. Dau seama că atunci când poporul lui Dumnezeu se roagă, se întâmplă ceva. Faptul că suntem la un mic dejun cu rugăciune spune totul. Există o libertate pe care n-au visat-o înaintașii noștri. Eu cred că guvernul, cred că politicienii, cred că oamenii care ne conduc au nevoie de rugăciune. Pe calea asta aș chema pe toți credincioșii care înțeleg că Dumnezeu este Cel care poate binecuvânta România să se unească și să cheme numele Domnului pentru țară. Din expunerile prezentate la ediția din acest an a Micului dejun cu rugăciune, a reieșit că este necesar ca respectarea valorilor transmise de Dumnezeu să se regăsească în agenda celor care conduc o țară.